Filmul este centrat pe relația fiu-tată. Este vorba de un fiu la 25 de ani și un tată la 50 de ani. Și în urma unei morți accidentale suspecte a tatălui, fiul pornește în căutarea adevărului. Este un tânăr stagiar în drept care află că tatăl a murit în niște condiții suspecte, ca să spun așa, și încearcă să reconstituie ultimele zile, ore din viața tatălui lui, să vadă cum a murit, de ce a murit, dacă e mai mult decât un simplu accident, cum e descris inițial. Și, mă rog, descoperă foarte multe lucruri despre el, lucruri despre tatălui pe care nu le știa. Și așa începe un soi de poveste de maturizare post-factum, post-moartea tatălui. Amândoi au fost din prima mână de când am scris scenariul, practic, pentru că pentru prima dată am vrut să lucrez, bineînțeles, cu Angel, fiind o poveste oarecum inspirată de viața personală și era un alter ego perfect și Vlad Ivanov era prima opțiune din start. De când am scris scenariul, am scris gândindu-mă la el. Și în afară de asta, de cei doi, mai sunt două personaje feminine, soția tatălui, soția mai tânără a tatălui și fosta iubită a lui Andrei, care e Olimpia Melinte, fosta soția tatălui este Cristina Florea și o grămadă de actori foarte buni în roluri episodice. Sunt foarte mulți actori, Titieni, Flora, Adrian Titien, Ioana Flora, Grosu, Alin, sunt foarte mulți, foarte mulți. Dacă stai și cu genunchii și viață, așa nu știu să se Cum relaționezi cu tatăl Vlad Ivanov? Păi, în film nu relaționăm direct, relaționăm prin întâmplări care se repetă. Eu îi refac cumva traseul ultimelor zile și e o relaționare indirectă. Adică n-avem nicio scenă împreună. Și atunci tatăl Ivanov este mai mult un simbol, un tată, dacă vreți, arhetipal, așa, mai degrabă. Ți-am vorbit de film, nu știu ce am încheiat un pic de... Da, am avut și eu de la întâi. Și nu la... Ia vino aici, Mișu. Îmi fac româna pe parte, vorbește. Ce? Stai să mai desfacem din asta aici. Cum e relația asta cu Oleg Mutu? Extraordinar. Lucrați. Este un operator impecabil și intuitiv și artist și talentat. Este practic o plăcere. E prima dată când simt că într-adevăr mă pot relaxa total și că cineva este chiar alături de mine și își pune problema din punct de vedere artistic, ce spune filmul ăsta. Deci, în general, a lucra cu Oleg este o plăcere. Dar punem un maximum. Că și unde e? La capăt, să nu la ceva sunt aici. Alexandra face și costumele și scenografia. Acoperă două sectoare. Ne-am apucat din timp, din cauza asta ne-am apucat la pregătire din timp ca să aibă și ea timp să le acopere pe amândouă. Fixez aici sau? Blochează orizontal. Bloc.
Tipul acesta de film merge foarte bine, partea de costume și tipologie pe care le avem cu decorurile. Adică, fiind în zilele noastre, nu e nimic, să zic, extrem de complicat, numai că trebuiau subliniate și prin detalii și prin tot felul de cât mai multe trăsături ale personajelor. Și zic că prin costume, acțiunea se petrece în destul de scurt timp, în 5 zile de scenariu și atunci nu sunt foarte multe schimbări, dar am încercat așa, măcar să-i ajut prin puține costume, dar să fie potrivite pentru personaje. Du-te! Restaurantul acesta în care ne aflăm trebuia să fie diferit, să fie un restaurant în care ar veni de obicei, chiar există în Cluj, personajele noastre ar fi procurori, avocați și chiar există niște restaurante tipul acesta în Cluj, unde să pot veni ei, mă rog, să discute și să arate cât de cât mai frumos, mai, nu știu, să fi investit în locurile astea. Și am găsit locul ăsta în București, care se potrivește pe tipologia și a personajelor noastre și pentru procurori, avocați. E ok. Și ce e? E o provocare, în primul rând, și bineînțeles că relația noastră se bazează totuși pe o cunoaștere reciprocă foarte bună, care încercăm să anulăm dezavantajele faptului că ne știm atât de bine cu faptul că ne înțelegem extraordinar și comunicăm foarte bine. Până în prima zi de filmare sau până în zilele de repetiții premergătoare, n-am știut exact cum o să fie, cu cât o să vii de acasă, de fapt, cu relația de acasă dar cumva, fiind profesioniști, reușim să ne distanțăm așa și în același timp să păstrăm un echilibru, pentru că e nevoie și de background-ul ăsta real. Mai ales că povestea are și o ușoară tentă autobiografică și cumva aparține familiei, atunci mie e mult mai ușor să mă raportez și mie și ei. Și e așa un soi de du-te vino între noi, sper eu, care va da roade. Da, punem un maximum. El și eu de dacă a fost la ce era Astăzi filmăm Căderea pe scări. E vorba de o secvență la care fiul, venind în restaurantul în care a murit tatăl lui, reconstituie oarecum modul în care a murit, aruncându-se el pe scări. A fost pe încercatele să văd întâi dacă sunt în stare, adică nu vreau să mă arunc la ceva și după aia să ne împotmolim într-o scenă. Într-adevăr, era delicat să găsești un cascador care mai ales la cum se dorește a fi filmat momentul, să găsești un cascador care să se potrivească ca trăsături fizice cu mine și să zici că păcălești cumva. Și a fost cu repetiții, a fost cu încercări, cu eșuări, cu reușite, dar nu ne-am accidentat până acum în repetiții și urmează partea a doua. A fost o primă căsătură mai ușoară, urmează căsătura mai grea acum în partea a doua zilei și cu emoții m-am gândit puțin la cumva au fost în film vreo 3-4 momente de cascadorie, a mai fost o bătaie tot așa orchestrată cu ajutorul cascadorilor, adică au fost câteva momente solicitante din punctul ăsta, adică lucruri pentru care nu neapărat te pregătești, profesia nu te pregătește pentru asta în mod direct, este cumva o parte adiacentă și o faci dacă poți, dacă nu, cumva să găsesc soluții. Hai, Oleg, să-i pună asigurare. Da? E o echipă de cascadori, Atila și
cascadorul Marinarul, care este și astăzi cu noi, și care m-au trăinuit pentru căzătură și am învățat principiul, acum urmează să și procedez în sens. M-am ajutat și de niște date fizice care sunt potrivite pentru asta. Eu am făcut sport de performanță și atunci cumva zona asta fizică nu mi-e străină. Și în rest, în afara unor principii de bază după care te ghidezi în căzătură, restul intervine momentul și situația, adică trebuie aici și acum, nu poți, n-ai ce pregătire să faci, adică înveți niște puncte de sprijin și în afara lor cumva ești creativ în căzătură, dacă se poate numi așa, dar pe alea trebuie să le știi foarte bine și să ai un control asupra corpului, adică e o treabă fizică, un control bun corporal și încredere și curaj, că dacă nu iese. Mulțumesc, să fie liniște, restaurant să mai prescrie. Și motor? 34 a trasonul. Merge. Set. Acțiune!